I-a plăcut toată viața fotografia și acum îi place fotografia. Din toamna, sănătatea este șubrezită. Chiar la un moment dat a intrat în depresie și a spus gata, s-a terminat cu fotografia. Când a citit în deșteptarea că există acest concurs, a pus mâna pe telefon și a zis vreau să particip, vreau să particip. A fost la dumnealui și mi-a dat 4 lucrări, cele care sunt așezate pe șevalete. O să-l vizionați. Sunt lucrarea anilor 70-75. Fiecare fotografie are o încărcătură emoțională fantastică, are o poveste. Da, și aceste fotografii erau în birou, aici așezate. Și vine domn profesor și le vede. Domn profesor Bogdăneț participă, domn profesor Bogdăneț, sigur că da. Vai, dar fotografia la care țin eu cel mai mult și cel mai mult este făcută de domn profesor Bogdăneț. Acum 37 de ani. Deci acum 40 de ani. Și vai, cum aș putea, că eu nu pot să o expun pentru că nu e făcută de mine. Este făcută de domn profesor. Și acolo este mama mea, deci mama lui domn profesor, care îl ajută, îl ține ridicat, o să vedeți, religie, pe primul șevalet, și care era considerată de domn profesor ca fotografia mamei, fotografia lui de viață. Nu am putut decât să cer permisiunea, i-am dat telefonul lui domn profesor, culmea cu memorii de elefant, așa a zis, da, știu despre ce e vorba, știu. Și i-am cerut drept de expunere cu acordul lui expusă, autor este domn profesor Bogdăneț și posesor, beneficiar al acestei fotografii este tot un domn profesor, Da. Am zis că această chestie e o simbioză între doi profesori, doi iubitori de fotografie și era și fain să fie o simbioză și a doi oameni care sunt aici. Cu părere de rău mi-a dat telefon astăzi la ora 3 și mi-a zis nu pot să vin. Îmi pare rău, aproape că plângea la telefon. Dar noi l-avem aici, în Inimioara.